Fotoliul cu ghimp. Fotoliul cu ghimp. Fotoliul cu ghimp. La fotoliul cu ghimp. Câți kilometri de drum? Să se lege omul la ea, să și-o bage în casă și să nu fie fotabilă. Ok, păi și atunci ce-i cu adresul? Cât a costat? Sunt Adrian Simon, Adrian Simon. Adrian Simon e numele meu, rămâneți în continuare cu Capital TV. Bună ziua, bun găsit, stimați spectatori, la o nouă emisiune în fotoliul cu ghimpe, aici în studioul Capital TV. Astăzi îl avem invitat pe domnul Ilie Toma, deputat PSD de Hunedoara. Bună ziua, domnule Toma, bun venit în studioul Capital TV la fotoliul cu ghimpe. Bine v-am regăsit, mulțumesc de invitație, sărut mâna doamnelor, bună ziua domnilor, salut cu deosebit respect cetățenii județului Hunedoara. Și ceilalți ai țării, mă gândesc. Evident că ești reprezentantul județului Hunedoara, dar și al tuturor românilor în forul suprem al statului român, Parlamentul României. Bun. Sau ceea ce ar trebui să fie forul suprem al statului român, pentru că, vedeți dumneavoastră, în ultima vreme, și mi-este foarte greu să spun aceste lucruri, dar le spun, unii denigrează forul suprem al statului român, Parlamentul României. Denigrează prin felul de a fi, de a vorbi, de a se comporta. Care fac parte, evident, care fac parte. Și în general cei de dreapta, nu mi-este rușine să o spun și nici frică, și o spun cu toată responsabilitatea. Nu se comportă cum ar trebui să se comporte. Cu aplecare, adică cu voință față de cei care te-au trimis în Parlamentul României. Ce fac? Hai să fim cât mai concreți. Nici care dintre noi, dar nici care sublinez acest lucru, nu am fi fost parlamentar, deputat sau senator, dacă un grup de cetățeni nu-și puneau încrederea în tine ca și persoană, încrederea și speranțele lor și ideea că le poți duce mai departe doleanțele. Corect, vă dau dreptate. Să le transformi în lege. Mulți când ajung acolo uită pentru ce au ajuns, uită că reprezintă un grup de cetățeni care cred în ei și speră în ceea ce au reprezentat dânsii până să ajungă în Parlamentul României, uită și nu-și mai promovează sub niciun formă ideea de a transforma în lege doleanțele cetățenilor care pot, nu în ultimul rând, crea un cadru prin care să ai un trai mai dulce în România, o creștere economică și, în primul rând, calitatea zilelor vieții la fiecare dintre noi. Asta nu, este ideea. Mie îmi place ce spuneți dumneavoastră. Sună frumos. Sună frumos, dar mai trebuie și puse în lege și aplicate. Bun, sună frumos, dar dacă ar fi adevărat, asta cu... Deci îmi place. Acum, sunt de acord. Domnul Adrian Simeon. Stai să-mi termin ideea, eu vă ascult. Să fim sinceri, și eu vă ascult. Aduceți-vă aminte, când am plecat în primul mandat de la Casa de Pensii, nu am promis marea și sarea. Am spus, voi lucra la legile alea, alea, alea. Am avut trei teme mari: pensionari, tineri și cei de vârstă medie. La pensionari s-a făcut legea cu grupele de muncă. Aici nu spun că este doar meritul meu, pentru că singur nu puteam să fac. Și sub oblăduirea colegilor, mai ales că era începător. Este meritul parlamentarilor Partidului Social Democrat la acea vreme din Hunedoara. Și încep cu tot respectul cu domnul președinte Laurențiu Nistor, doamna Natalia Intotero și subsemnatul Toma, ei eram deputați. Cristian Răzmeriță și Viorel Țălan erau senatori la acea vreme. Da, au fost ideile mele susținute de dânsii, transformate în legi, dar și când am făcut niște afirmații în campanie electorală, întotdeauna, să știți că eu m-am consultat cu președintele Laurențiu Nistor ca să-mi spună dacă pot realiza acele lucruri sau dacă nu pot, pentru că eram începător și nu știam despre ce vorbesc. Mă duceam într-o instituție nouă. Și vorbim de legile pentru pensionari, vorbim de noua lege a pensiilor, o lege foarte bună pe care aș vrea un pic să o dezbatem mai târziu la ceea ce înseamnă comparație cu pensiile speciale. Vorbim despre
ideile de legislație pe care le-am aplicat pentru tineri și aici am vorbit în campanie despre școala profesională duală care a devenit proiect de lege și este funcțională în multe zone din țară și este tripartit între colaborare între primării și când spun duală și entitățile economice și persoanele care se școlarizează. Li se acordă burse, li se acordă condiții mult mai bune și au o meserie pe care o pot folosi imediat a doua zi după ce obțin diploma. Au fost creditele pentru prima casă îmbunătățite încât s-au cumpărat 10.000 de apartamente în România prin proiectul Prima Casă. Au fost salariile pentru studiile superioare, pentru tineri. Salariul minim pe economie care a fost mărit și nu doar pentru cei cu studii superioare, dar vreau să fac referință în principal pentru cei cu studii superioare. Și au fost salariile mărite la nivel național la tot ceea ce a însemnat vârstă medie. Și au fost condiții mai bune, mărirea locațiilor. Okay, păi asta regulă, înseamnă asta să fii cu o plecare față de oameni. Bun, dar asta seamănă cu protecția socială. Acum, eu înțeleg ca munca să fie remunerată la justa evaluare. Perfect, de acord. E în regulă. Am mai spus lucrurile astea. Eu nu fac parte și dumneavoastră știți foarte bine lucrul acesta din niciun partid politic. Nici nu simpatizez cu vreunul ca să pot să trag jarul spre oala acestui. Foarte corect, da. Dar atunci când am avut ceva de spus, am spus mai mult decât atât, dacă mi s-a părut că spuneți un lucru pertinent și de bun simț, l-am aprobat sau l-am îmbrățișat. Bun, acum, asistăm la această blocare a salariilor, asistăm la tăieri de sporuri, pe care aș vrea să vă rog să le comentați înainte de a-mi da eu cu părerea, că nu părerea mea este importantă, e important ceea ce îmi spuneți dumneavoastră în calitate de reprezentant al unei părți a electoratului, acolo în Parlamentul României. Pensiile nu cresc. Sau dacă crezi, sunt indexate cu nu știu ce inflație și așa mai departe, salariile sunt blocate, tăierea de sporuri. Hai să vedem. Faceți referință la proiectul de buget, un proiect de buget care va trece, 2021. Nu e problema că nu va trece, dar felul cum arată el, nu e problema. Când ați văzut că nici nu interesează să treacă anul trecut bugetul constituțional. Și anul trecut prin asumare. Ceea ce este cea mai neconstituțională, nu că nu este legal, dar e ultima formă la care se poate apela legal. Nu se face, un buget trebuie trecut prin Parlamentul României, așa este constituțional, să fie votat și atunci asumat de toți membrii Parlamentului României. La fel, vedeți, au împins deja 2 luni trecute din acest an, ianuarie și februarie. Pe orice țară, la început de an, ar trebui să aibă deja bugetul consolidat votat, ca să știe ce se întâmplă? Care este viitorul țării? Ce se întâmplă cu banii țării? Care va fi rata de șomaj preconizată? Care vor fi investițiile în acea țară? Dar nu este mai simplu să nu-l votezi vreo 2 luni, face economii? Mai mult decât atât, nu au afișat decât acum vreo 10 zile, dacă nu mă înșel, poate zilele astea vor fi ținând vreo ședință de guvern urgentă. Ar trebui să fac acest lucru. Dar pe site-ul Ministerului de Finanțe există acel proiect al bugetului României care se prezintă ca și un buget de austeritate. Consiliul Fiscal nu a dat aviz pozitiv pentru acest buget. Cred că ați văzut informațiile, ultimele informații din aceste zile. Pentru că este un buget care se bazează doar pe tăieri de cheltuieli, este un buget care nu își propune să aducă bani mai mulți să colecteze la trezoreria statului român. De unde? Este, stimate domnule Adrian Simeon, pe gradul de colectare nu este nici 40% în România. Dacă ar fi, ar fi păi da, omorât, superb. Domnul deputat, ce aducea bani în România? Horeca? Da? Ce aducea bani în România? Atâtea teme Horeca? Pe care nu mai știm deputat, care să le discutăm și de unde. Da, aveți perfectă dreptate. Mi se pare aberantă și vă spun și de ce. S-au redeschis școlile, da? Corect. Se pare că mâine se vor închide școlile undeva. Eu sper că nu se închid. Vom vedea. Nu știu. Sper încă. Asta e... Sincer vă spun. Nu se poate... O școală nu poți să o faci de acasă și în fața tabletei. Păi în primul rând, școală înseamnă socializare. E ca și aia cu măscuia de-a, îmbracă-te, să mergem la plimbare. Socializare nu mai mergem înseamnă, la plimbare. Exact.
Și atunci... Experiență de viață. Și acolo îți câștigi toată experiența. Și un copil învață și prin comportamentul celorlalți. Dar nu asta era ideea. Deci am redeschis școlile. Îmi spune... am asistat și la conferința de presă de la minister. Îmi spune și marele cârmuitor al Inspectoratului Școlar Județean Hunedoara, domnul foarte bun executant Pârvan, că ei sunt pregătiți. Bă, eu nu cred că sunteți pregătiți și vă spun și de ce. Fac un mic preambul acum. Ați văzut cum sunt aduși copiii la școală cu microbuzele? Da. Ca sardelele, unul lângă altul. Da, mulți. Pârvan îmi spunea că au făcut grafici. Ați făcut pe dracu, n-ați făcut nimic. Cel puțin eu n-am văzut. Da? În stațiile de autobuz, în stațiile de microbuz, copiii stau acolo ca sardelele, că așa sunt ei, copiii, n-au educația necesară, poate, în mediul în care vin. Nu se mai feresc, nu mai au nicio treabă. Da? Și acum ne trezim, că începem să închidem iarăși școli, clase și așa mai departe. Bun, deci ați redeschis școlile, duceți copiii ca oile la școală, cu microbuzele școlare, nu dumneavoastră, la modul general vorbesc acum, dar Horeca o închideți, în restaurant n-ai voie decât 30%, în unde mai merg românii și 30%. Terasele, hotelurile, așa. Obiectele da, pentru turism. Industria de jocuri de noroc, care aducea foarte mulți bani la bugetul statului. Iară, funcționează pe limită de avarie și multe alte lucruri de genul acesta. Deci niște anomalii care, din punctul meu de vedere, mi se par aberante și diletantiste. Da, e un diletantism în tot ceea ce se întâmplă, clar. Și nu se pune problema. Ați punctat foarte bine și nu doar Horeca, ajutorul și inserția care ar trebui să fie pompată în economia României și în cei care au afaceri private. Mediul privat trebuie ajutat, mediul economic trebuie ajutat. Și asta se face cu bani. Eu sunt cu curios. Sau minerii în Valea Jiului, domnul Toma, de este altă temă. Deja. Este altă temă foarte importantă, da? Județul Hunedoara, care trebuie prefectul discutată. Prefectul județului. A mai fost cineva? Ministrul Economiei. Haideți să le luăm pe rând. Dacă bugetul din partea Consiliului Fiscal. Ministrul Economiei, a energiei, habar n-avea, l-am văzut acum. Doamne, să-ți fie rușine, domne. Cum să vii tu ca ministru? Ca ministru, hai să, să spui încă două secunde. Încă și-au împărțit ministerele ca lumea. Știu fostul povestea asta, că mi-a spus colegul meu astăzi salari. Nu, dar cum nu să vii tu ca ministru să spui, bă, eu sunt ministrul energiei, dar abia acum am aflat că unele facturi la energie electrică se emit pe estimare. Păi bă, nene, unde ai trăit, mă, până acum, mă? Păi tu n-ai știut lucrul ăsta? Asta că este, ăia estimează băieții de șterg din energie. Asta este rezultatul unei guvernări neperformante de stânga, pe care au promovat-o întotdeauna, nu au avut un plan niciodată credibil, nu au avut un plan profesionist în ceea ce înseamnă managementul unei țări, gestionarea unei economii într-o țară, nu au împarți un minister în două, ca profesională să dai două funcții, una la PNL, una la USR. Să știți că sunt oameni capabili și în PNL, dar nu sunt promovați, nu dar sunt puși. Lucrul ăsta, sunt spus puși că oameni care nu știu ce fac tocmai ca să fie buni executanți. Și oameni de genul acesta nu vor fi niciodată pentru cetățenii României. Ați început cu înghețarea salariilor. Da, îngheață salariile în administrația publică, taie sporurile, în principal, în prima fază, în prefectură, pentru că unii vor rămâne cu sporuri în astea instituții publice, ăștia vor fi fără sporuri. Dau un exemplu, că se poate tăia, ce să zic angajații prefecturii săracilor, să-și păstreze locul de muncă. Învrăjbesc. Asta este ideea întotdeauna guvernării de stânga, să învrăjbești oamenii, divide et imperam. Învrăjbesc oamenii împotriva altora, distrag atenția de la ceea ce este mai important. Bun. Într-o țară. Acum, vis-a-vis de tăierile de sporuri, trebuie să spun că și mie unele mi se par absurde, mirobolante. Domnul Adrian Simion, penibile. Este greșeală la ceea ce se întâmplă. 30% de, sunt da. Maxim din salarii sporurile. Păi bun, dar de ce nu le introducem odată și odată ca și vechimea în salariu? Și cu asta am încheiat. De ce? Știți de ce? Tocmai ca să aibă la mână. Dacă faci cumva ce nu-ți spun eu, am cu ce, că sporurile se dau doar dacă se poate să domnul fie Toma, acordate. Sporul de calculator trebuie? Să știți că în unele locuri trebuie. Extraordinar. Da, nu da, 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 pe da, da, calculator da. Acum? Nu, depinde ce vreau fel de tehnică sport de tabletă și la parlament? Eu nu iau sport de nimic, dar luați nu asta e important. Acolo pentru forfetare și alea, dar nu luați sport de tabletă, nu? Nu, pe alea nu sunt sporuri.
Ceva m-ați întrebat. Păi bun, dar luați? Nu luați. Nu. Așa, și atunci de ce să-i dau? Că suntem în secolul 2021, toată lumea lucrează pe calculator. Ei, uite, acum vă spun, de exemplu... Spor de praf la bibliotecară. Spor de antenă, sunt alte sporuri care, da, sunt antene care radiază, vă spun eu, pe clădirile dânșilor. Haide să nu fim brăi, hai un drept câștigat. Nu, e foarte ușor să-l tai. Dar acolo au fost niște măsurători. De ce nu și-au asumat cei care au dat măsurătorile dacă sunt bune sau nu sunt bune? Că nici sporurile astea nu pot fi acordate numai că le acord. Pe baza unor justificări. Temeinice, zic eu, întotdeauna. Eu când am fost la Casa de Pensii, să știți că am făcut toate măsurătorile necesare pentru a avea colegii mei sporurile de care beneficiau la vremea respectivă și a nu fi tăiate de București. Eu sunt de părere aici, dacă în unele sunt de acord cu noastră, asta cu sporurile, eu zic să nu tai un salariu al unui om, ci să-i cer performanță. Să-i cer performanță și să facă acest lucru pe salariul pe care îl are. Ba mai mult, dacă face performanță cu adevărat, să poți să-l și stimulezi. Asta este ideea mea despre ceea ce înseamnă administrație publică și nu doar administrație publică, despre orice angajat. Eu așa zic, dacă îl stimulezi și el se simte protejat și se simte băgat în seamă, cu siguranță vă va face performanță. Lucrurile mărunte fac diferența în orice instituție publică. Și când vă spun acest lucru, o simt încă de pe vremea când eram la Casa de Pensii. Că de aici vreau să plec cu niște idei simple. Era în sala de așteptare, sunt două săli acolo, până să-ți vină rândul la ghișeu. Totdeauna un rând infernal. Când am ajuns eu la Casa de Pensii. Niște lucruri mici au făcut diferența. Sunt oameni în vârstă, erau oameni cu probleme. Vara le era prea cald, iarna le era prea frig. Nu am făcut decât să pun niște aparate de aer condiționat, să pun niște scaune de jur împrejurul acelor săli, să poată sta oamenii jos, să se poată odihni, să nu fie obligați. Să chemau și salvare unul, le venea rău. Și să pui pe unul dintre colegi tot timpul să supravegheze acel loc. Eu vă spun pe cine am pus, șoferul meu. Sunt niște lucruri mici care au făcut diferența și restul oamenilor care aveau probleme cu adevărat și aveau urgență, i-am primit la mine. Știți că era ușa deschisă. Sunt lucrurile mărunte care au făcut diferență și care fac performanță. Ce minune am făcut? N-am făcut nicio minune. Doar am pus lucrurile un pic la punct. Nimic altceva. Acea performanță, să știți că m-a promovat și m-a trimis în Parlamentul României, nu altceva. Și respect și apreciez și colegii mei, pentru că singur nu puteam să fac acele lucruri decât împreună cu colegii de la Casa de Pensii. Ei m-au ajutat și le mulțumesc. Nu mi-au fost subalterni, mi-au fost colegi. Așa se face performanță în administrația publică. Și Casa de Pensii este unitate publică, nu tăindu-le salariile, tăindu-le sporurile. Și înțelegând pe fiecare om în parte, când are o problemă, dar cerându-i la rândul tău ca și manager să facă performanță. Și au făcut performanță. Bune, apropo, le mulțumesc încă o dată. Foarte frumos ceea ce spuneți despre foștii noastre colegi. Nu, ăsta e un adevăr. Nu, să știți că nu umflu deloc adevărul. Păi și le mulțumesc. Nu, frate, am spus că e foarte frumos. Apropo de chestia asta, că a fost scandala cu ceva vreme, nu de mult, și cu siguranță știți despre ce e vorba, cu administrația bazinală de apă. Bun, dumneavoastră sunteți de la PSD, n-aveți nicio treabă, de la Prut Burlad, unde director era domnul Petru Avram, vicepreședinte PNL Iași, ăla care zicea despre el, acel scandal, care îl cunosc. Zicea despre el că el e animal politic, apropo, înainte. Vedeți, de a... aia e marea greșeală. Nu, numai puțin, vrei să-ți spun eu, domnule, ce animal politic, mi se pare că ești, semeni foarte tare cu un măgar politic. Dacă tot te-ai asemănat cu... Măgarul e un animal, nu? Sigur că este. Deci atâta vreme cât domnul a spus că e un animal politic, cred că nu greșesc. Când nu jignesc pe nimeni, oameni nu? De teapa respectivă spun că sunt animale politice, cu siguranță fac referință. Nu, întrebarea mea era dacă omul mai e pe animalele funcție astăzi. Crude, feline, care mușcă mie semăna cu pentru un a ajunge în vârful politic, lanțului trofic. Nu știu de ce, așa... Aia mie mi s-a părut cea mai mare greșeală. Să știți că povestea aia cu o simplă fată, să zic așa, adusă și promovată în funcție. Fată, că eu am impresia că cineva o cunoștea. Că nimeni n-a întrebat. Asta nu-i treaba noastră, dar asta s-a practicat în toate instituțiile publice. Hai să fim sinceri. Domnul nu poți să dai numai un caz izolat, chiar dacă sunt din opoziție. Ideea era modul prin care au promovat-o. Bun, modul prin și ca menințu că ești animal politic. Ce animal politic ești tu, mă? Că ce, că ajungi ministru și dacă ajungi ministru, ce poți să faci cuiva decât să-ți faci datoria? Nu așa se face amenințând.
Eu ce vrei să vin? Eu sunt deputat acum, să vin la tine și să spun, băi, eu sunt deputat, deci acum te... Și ce dacă sunt deputat? Ce e asta? Este o funcție trecătoare, este o funcție efemeră. Mai bine, vezi-ți tu de zilele tale și de activitatea ta, ca în momentul în care închei activitatea politică, care oricum este trecătoare, să ieși cu bună ziua pe ușa din față. Eu asta am vrut să vă spun. Acea poveste a fost mult umflată, pentru că nu este poveste izolată și unică. Nu, este... Și toți au promovat, hai să fim sinceri. A căzut. De acord. Acolo ca și a căzut. Material de presă a căzut. Bun, dar, măgăreața. Omul care a vorbit, i s-a restructurat jalnic. Postul. I s-a restructurat postul. Aia și-a dat demisia. Aia spun că jalnic comportamentul. Dar ceea ce n-a remarcat nimeni din presă și din materialul celor de la Recorder, că ei au făcut reportajul, îi felicit pe colegi cu ocazia asta. Dom'le, dar n-am auzit comentarii asupra unui pasaj, care mie mi s-a părut foarte interesant. Și vă spun care. Duduița respectivă spunea la un moment dat, de fapt animalul ăsta politic, măgărușul politic... Cam de acolo pleacă greșeala, că ăsta e comportament tipic liberal, tipic de dreapta, care nu te interesează zicea, problemele oamenilor. Dom'le, că ai hărțuit-o, că mi-a trimis ea mie mesaj și a zis că ai hărțuit-o. Mă, am și eu o întrebare, că nimeni nu s-a sesizat până acum. Dar în ce context îți trimitea Duduița matale mesajele respective? Vă cunoșteați într-un cumva... context politic. Nu. Vă cunoșteați cumva? Păi ce context politic? Aia era Chelăriță, ăsta era prim vicepreședinte sau vicepreședinte. Păi se cunoșteau probabil. Așa. Normal. Vă cunoșteați cumva îndeaproape, domnul, îndeaproape, adică așa, ca de la om la persoană, nu insinuez nimic altceva. Că nimeni, cum adică, mi-a trimis ea mie mesaj că s-a simțit hărțuită. Repet încă o dată, acesta este un comportament tipic de dreapta, tipic pentru a-ți atinge doar propriul interes, chiar prin amenințări uneori, pentru că eu cred că nu spun lucruri mari, exact așa s-a întâmplat în acest caz. Păi cazul nu este izolat. Nu este. Și a fost promovat, să fim sinceri, de toate partidele politice și au adus echipă. Dar, spre deosebire de ei, Partidul Social Democrat, întotdeauna, când a făcut numirile politice, s-a bazat pe oameni cu expertiză, pe oameni care au avut probitate morală și profesională și pe oameni care au făcut performanțe. Nu pe oameni care să le aducă probleme, nu pe oameni care să decredibilizeze tot ceea ce a însemnat instituție de stat sau entitate economică. Pentru că dacă, repet și știți că am spus ideea, ca oameni buni, dar nu promovează oameni buni, și pui un om slab în funcția unei instituții publice, acea instituție se decredibilizează și nu mai poate face performanță. Cred că de aici pleacă totul. Ce-i cu Valea Jiului? Ce-i de făcut? Protest în Valea Jiului, protest la termocentrala de la Mintia, tot de guvernările de dreapta se leagă tot ceea ce înseamnă închideri de mine în Valea Jiului. Guvernările de stânga nu au închis niciodată nicio mină în Valea Jiului. Guvernările de dreapta au închis tot ce au putut. Ultima escapadă de dreapta a fost a performantului, spun între ghilimele, guvern zero al lui Cioloș, când a venit prin septembrie-octombrie, dacă nu mă înșel, în Valea Jiului, în 2016, și a spus, închidem din 4 mine, mai rămân 2. 2 se închid rapid la 1 decembrie 2017. Uite că nu i s-a putut îndeplini dorința, pentru că a venit la conducerea României, guvernarea de stânga, Partidul Social Democrat, și a salvat toate cele 4 mine, chiar și cele 2 care au fost propuse pentru închidere operațională, încă sunt în funcțiune, încă dau cărbune pentru termocentrale. Dar, din nou, vedeți că de un an este această guvernare blestemată de dreapta, care nu reușește să facă deloc performanțe, nu reușește nici să le dea salariile la timp, că de asta se închid minerii în mină. Salariile lor nu sunt mari deloc pentru munca pe care o prestează. Au văzut cu 1700 de lei? Sunt chiar jalnice și gândiți-vă, intră în subteran și nu știu care ar face acest lucru, că nu știi cum te mai întorci dacă mai vezi soarele deasupra capului, după zi de muncă. Mai aveau și niște beneficii, o cantitate de energie, o cantitate de căldură pe care o primeau, niște norme de hrană, lucruri absolut normale pentru cei care lucrează în subteran. Acum eu nu încep dacă, să-și piardă din toate aceste din drepturi. Mai funcționează termoficarea centralizată, nu știu cum mai funcționează, ca să primească căldură. Funcționa, duceți-vă aminte că Petroșanu era aproape anul trecut să rămână fără căldură, că nu mai vreau să distribuie de la termocentrala care au la Poroșeni. Deci, încă mai există sistemul de încălzire centralizat.
Nu știu cât timp, cât va mai funcționa, dar este foarte clar că sunt familii simple care nu pot peste noapte să-și găsească alte surse de încălzire. Trebuie să ne gândim la toată lumea. Ei, protestul ăla din subteran este un protest drept, pentru că, știți, Uniunea Europeană promovează acea idee de Green Deal, de producție de energie în principal verde, care să fie fără emisii de carbon. Dioxidul de carbon e cel mai blestemat element din aer care ne afectează sănătatea. Și atunci, tot ce înseamnă producție pe cărbune trebuie închisă. Asta spune Uniunea Europeană. Am, nu trebuie să facem toți la fel, pentru că termocentrala de la Mintia, de exemplu, a fost cea care a salvat sistemul energetic național în vârfurile de sarcină, în iernile grele. Ba mai mult, știți că s-a închis, a căzut sistemul energetic național în vestul țării câteva județe de câteva săptămâni, dacă nu mă înșel. Obiectivele ca și termocentrala de la Mintia trebuie ușor retehnologizate și lăsate în funcție, chiar cu un preț mai mare, chiar dacă produc, pentru că ele produc cu un preț mai mare, dar sunt cele care te salvează, cele care merg indiferent că este cald afară, că este frig și pot fi oprite și pornite oricând. Altele mai greu, de genul nuclear sau eoliene dacă nu este vânt sau fotovoltaice dacă nu este soare. Și oricum, acelea pe producție verde, că eu nu spun că nu trebuie pe, promovate, trebuie promovate dacă clar. Dacă pe nucleară, avem Cernavodă, care și aia la un moment dat erau probleme acolo. Bine, mulțumim la Dumnezeu că avem și pe aceea. Să știți că salvează mult în sistemul energetic național. Dar această termocentrală nu trebuie oprită. Ideea celor de dreapta, guvernelor de dreapta, trebuie oprită tot ce, trebuie oprit tot ce cea pe cărbune, că așa spune Uniunea Europeană. Păi Uniunea Europeană spune și pentru Polonia, spune și pentru Grecia, dar Polonia și-a negociat până în 2028. Și pentru Germania, mă iertați, nu Grecia. Germania și-a negociat până în 2038. Dar cu ce sunt în plus aceste state față de noi? Noi de ce ne-am negociat să le închidem toate până în 2024? Asta este ideea liberalilor, asta este ideea useriștilor. Să închidem toată producția pe cărbune. Ei, eu vă spun un singur lucru. Termocentrala de la Mintie poate fi salvată cu niște investiții minime în ceea ce înseamnă, nu știu, e o instalație de captare a gazelor și sunt niște investiții niște minime. Filtre. Undeva 20 de miliarde vechi, 2 milioane de lei sau așa am înțeles eu, dacă am înțeles bine suma, niște investiții minime și cu un cărbune care corespunde ca și sulf și ca și cenușă din Indonezia, un an, doi, trei, poți să produci energie electrică, timp în care tu trebuie să promovezi acea investiție. Construirea celor două generatoare noi pe gaz, la Mintia. Deci poți să faci acest lucru, totul este să vrei, trebuia să înceapă investițiile deja. De ce nu începe investițiile? Cu siguranță dânsii au un gând să închidă și termocentrala de la Mintia. Prima oară trebuie scoasă de pe o firmă băgată pe alta. Nu neapărat. E se poate fi aia nu. Dintr-o pălărie. Vă referiți alta la ideea de a desparte termocentrala de la Mintia de complexul energetic la Redoara. Este ordonanța 60 care poate fi pusă în practică. Acumulate care trebuie să dispară. Ordonanța și 60, domnule Adrian Simeon, promovată de parlamentarii Partidului Social Democrat în funcție cu liderul de grup acea vreme, deputatul Laurențiu Nistor, a fost creată tocmai pentru a salva complexul energetic Hunedoara, pentru a despărți termocentrala de la Mintia și a lăsa-o. Darea în plată asta înseamnă poți să garantezi cu bunurile mobile și mobile pe care le ai și tu să începi cu datorii zero. Le da, dai da, statului, începi, văzut o că dai Consiliului Județean, care este dornic să conducă și are și posibilitatea această centrală. Au început să desfacă o bandă centrală transportoare de pe la Mintia. Păi, și asta cine e oare de vină? Ce nu tot ministru. Pe ce înseamnă? Încet, încet, vă spun eu, și cu toată responsabilitatea, și să dea Dumnezeu să nu am dreptate. Asta înseamnă încet, încet, undeva după ce trece luna aprilie, mai, și mă refer că trece anul timpul rece și, și la fierbinte, primăvara timpurie, ușor, ușor vor trimite în șomaș tehnic o bună parte a angajaților de la Mintia să aibă timp, divide timp pe rând, să aibă timp să vadă cum gândesc următorii pași să închidă termocentrala de la Mintia. Nu asta este soluția. Termocentrala de la Mintia trebuie salvată și trebuie salvate și minele din Valea Jiului. Sunt obiective de importanță strategică națională. Chiar dacă le numiți dumneavoastră că nu sunt profitabile economic. Nu toate obiectivele unui stat trebuie păstrate doar dacă sunt profitabile economic. Trebuie păstrate și ca obiecte de, și ca și obiective de strategie națională.
Am înțeles. Luăm câteva momente de publicitate aici la Fotoliul cu Ghimbi, după care revenim, rămâneți cu noi.